Hai să te uiți la ei. La pui, la pui! Uite ăștia cu pui. Ce preț are puiul? 100 grame. Ce pui sunt astea? Cinci, 600 de grame. Nu mai e ultima ține, 5 asile. 500 de grame, păi ăștia 6 nu sunt de carne. Și câte grame? 17 lei. O, păi și de la faza mea, de 16 lei. Pui colorați, deci pe asta. Mediuța mea. Vrem să luăm pentru cineva o bătrânică. Da, ce tărcuțe sunt ăștia maro. Și are și din aia, așa, Ce e albică de pistrița, că n-are albi. a, pistriță. Dar nu pe genul ăsta, nu știu cum. Nu e din așa de n-am văzut Pui pistriți. Ce tărcuțe. Zice să rămână și mie ce până ziua. Da. Ăsta? Pe scap. Și lua bani. Ia uite. Cu 15 lei, ia cu 15. Cu 15 lei. Da, drăguțe. Da. Hai să nu știi ce vorbește. Uite, de la o parte. Ce nu vrea? Acum nu vrea să mă ia, păi. Asta așa e puternică. Fie când dacă vă trag. Lătără pentru pui. Dacă te curăși tot pe aici. Așa să? Uite, să închide bine ușa. Păi nu mai era, aia era cu ușa aia. Tu.